Salut! Astăzi jucăm Minecraft. Mai întâi o să luăm niște lemn. E primul meu videoclip. Să-mi spuneți în comentarii ce doriți să fac, ce construcții doriți. Și să dați like și să vă abonați. Să spargeți întotdeauna tot copacul. Numai nubii nu sparg tot copacul. Așteptăm să se ducă frunzele să vedem dacă ne dă un pomișor. Ia uite, ne-a dat chiar 2. Stați să spargem niște iarbă pentru a ne da semințe. Bun. Ne facem un crafting table. Iar în acesta facem un pickaxe. Da, știți ceva, îl las acolo. Aici facem o mină. Acesta e sandstone. Dar nu ne trebuie această piatră. Momentan. Zic momentan fiindcă o să ne facem o casă din sandstone. Pe acest canal voi posta videoclipuri și cu prietenul meu. Pe o altă hartă. Și sper că vă va plăcea și când voi juca cu el. Uitați ce frumos, niște iepurași. Acum craftăm sabie, topor, pickaxe, lopată și coasă. Mie îmi place să le aranjez, fiindcă îmi este mult mai de ajutor așa. Acum să ne facem casă. O să spargem niște nisip pentru a face sandstone. Sandstone-ul se face din 4 bucăți de nisip. Și aici vom începe să o facem. Am să vă arăt când am să termin. Gata, cam așa arată. O să fac și acoperișul. Dar momentan ajunge. Am pus crafting table-ul și furnalul aici. Și o să facem și acoperișul acum. Pentru a mă urca am să folosesc
o bucată de piatră și o bucată de lemn și o bucată de sandstone, piatră de nisip. O să vă arăt când o să termin și cu acoperișul. Și gata și casa. Mai am depus doar geamurile, însă asta vom face în viitorul videoclip, unde vom pune și patul aici. Asta a fost tot. Ne revedem data viitoare.